observat că majoritatea dermopigmentiștilor postează doar rezultatele imediat după procedură. Prea puțin postează rezultatele vindecate, pentru că majoritatea arată bine imediat, dar la vindecare apar surprizele. Sprâncene roșii, gri, albastre, neuniforme, pătate sau cu goluri. Se poate întâmpla chiar, am văzut, ca o sprânceană, de exemplu, să fie maro și cealaltă sprânceană să fie gri albăstrui. Și asta se întâmplă din cauza poziției incorrecte de lucru sau a presiunii cu care se lucrează. Mi se întâmpla și mie frecvent asta la început, până să înțeleg exact că pentru o vindecare frumoasă nu contează doar pigmenții pe care îi folosești, ci și modul în care ei sunt introduși în piele. Pentru că fiecare clientă este diferită și are nevoie ca o procedură de micropigmentare să fie personalizată și adaptată nevoilor ei, pentru ca rezultatul vindecat să fie optim. Așa că, data viitoare, când faci micropigmentare, fii atentă și la presiunea cu care lucrezi, nu doar la pigmenții pe care îi alegi.